Bună ziua! În primul rând, înainte să ne gândim că e un derby, un meci de fotbal, un meci în care sunt 3 puncte în joc, 3 puncte în care avem mare nevoie. Și da, ne-a picat să fie ultimul meci din campionat regulat, derby. Știm foarte bine ce înseamnă derby, mai ales aici în Cluj. Sperăm să putem să mergem acolo și să ne facem treabă și, cum am zis, să luăm cele 3 puncte pentru că avem nevoie. Cât de mare e încărcătura în minte de un asemenea meci pentru voi? Încărcătura, pot să zic, în latura pozitivă, adică cred că asemenea meci e așteptat de toată lumea. Nu mai suporteri și noi jucători, când intrăm pe teren și este o atmosferă grozavă în afara terenului, ne simțim foarte bine. Deci încărcătura care trebuie să fie una pozitivă numai. Nu nimic negativ. Cum te simți să joci pe stadionul din Gura, stadionul campion? Am jucat acolo cu alte echipe. Acum prima oară în viața mea care o să joc derby cu Cluj. Am văzut că terenul, gazonul arată foarte bine, sper să putem să mergem acolo și să facem un meci frumos, un meci spectaculos, dar cea mai important sunt cele 3 puncte. Cred că în tribuna va domina alb și negru? Știm că aici în Cluj nu vreau să fac vreo batalie sau așa, dar avem mulți suporteri de la U. Dar da, de fapt jucăm la ei acasă, nu știu cum s-au împărțit bilete, dar sunt sigur că vor veni și mulți suporteri de la noi să ne sprijine acolo. Vor fi câteva mii, ai văzut biletele, s-au vândut în timp record? Am văzut că s-au vândut. Cum am zis, sunt sigur că vor veni, sunt sigur că vor cânta tot meciul, că ne vor sprijini tot meciul. Da, și sper numai să fie în pace, să fim toți fericiți la sfârșitul meciului, că pe la urmă e un meci de fotbal. Spectacolul trebuie să fie pe teren cu fotbal, în tribuna cu muzică, cu aplauze și cred că cam atât. Ioan Ovidiu Sapou spunea că are emoții înainte de un asemenea meci, pentru că știe că pentru suporter e cel mai important meci. La tine se pune problema să mai fie emoții? Păi eu cred că emoție e parte de fotbal. Cine nu mai are emoție la orice meci, cred că trebuie să se lase. Emoția asta e parte din jocul ăsta, e foarte important. Te încarcă cu energie pozitivă și e normal. Noi cu toți așteptăm acest meci și sunt sigur că la ora meciului o să fim pregătiți cu emoțiile potrivite și energie pozitivă. Ai prieteni care te-au rugat, poate să le faci rost de bilete, să fie la meci? Da, ultimele zile am primit mesaje, o grămadă. Și zic, stai că e cam greu cu bilete, dar sper să poată să ajungă toată lumea care vrea la stadion, pentru că va fi frumos și în afară și pe teren. A trecut așa euforia după meciul cu Țoară, vă simțiți din nou concentrați așa cum vrea domnul Sadou, să fiți mereu pregătiți în orice meci, în orice, să fiți serios și fiecare dată. Da, adică a fost foarte frumos, o victorie foarte importantă, dar degeaba câștigăm cu farul și următorul meci pierdem. Că la fotbal, după o zi, după ce fluier arbitru, s-a terminat, gata, trebuie deja să te gândești la următorul meci. Săptămâna asta a fost o săptămână foarte bună de antrenament, băieții sunt chiar foarte, foarte concentrați, așa cum cere o asemenea meci și pentru noi deja farul a trecut, istoria, acum trebuie să ne concentrăm 100% la meciul cu CFR. 9 ani au trecut de la ultima victorie celor de la Cluj, exceptând situația în care Cluj a fost în Liga 4, uh-huh. Atunci a fost 2-1 pentru Cluj, deci a trecut ceva vreme de la ultima victorie în Cluj. E timp să facem istorie iar, e timp să grupul acesta a demonstrat că are un potențial foarte, foarte mare.
ultimele meci noi am demonstrat că suntem o echipă foarte puternică și 9 ani e mult timp deja. Cred că e timp deja să mai facem. Păi atunci, dacă se potrivește și asta, hai să mergem și încercăm să facem și noi istorie. L-am întrebat pe domnul Sabău mai devreme ce simte că aveți impus sau ceva lipsit atunci în luna octombrie, de zonera cu era domnul Nedoie, ce simte că a lipsit atunci universității când a pierdut cu CFR în campionat, când ați pierdut. Din punctul tău de vedere, acum ce aveți în plus față de cum arătați în momentul din octombrie? Dacă vorbesc de acele două meciuri cu CFR, unul de cupă și unul de campionat, cred că echipa noastră a făcut două meciuri foarte bune. Noi am primit 3 goluri de fază fixă, dacă nu mă înșel, 2 corneri și un penalti sau o lovitură liberă, un penalti și un corner. Cred că, în general, noi am făcut meci bun chiar dacă n-am câștigat, dar CFR în acel moment era o echipă care este o echipă bună, care se bate la titlu. Noi nu mergeam prea bine. S-a schimbat antrenor, s-a schimbat atmosferă, s-a schimbat, au venit și jucători de atunci până acum și jucători care erau acolo atunci, cred că în momentul ăsta sunt mai bine pregătiți, ne știm mult mai bine decât în octombrie, pentru că am avut și transferuri prin mijlocul drumului și cred că acum ne știm mult mai bine, suntem bine pregătiți, dar cred că atât e diferent. Asta ar fi concluzia că trebuie să fiți mai atenți la faptele fixe. Noi cu toții știm că CFR... Da, este o echipă foarte periculoasă la faze fixe, aproape fiecare meci marchează. Trebuie să fim atenți la faze fixe mai ales, dar trebuie să vedem de jocul nostru. Trebuie să nu le dăm faze fixe, să nu le dăm această oportunitate, să facem ceea ce pregătește mister, pentru că dacă facem ce ne cere mister, cred că o să ajungem la ora meci foarte pregătiți.